Bun, de la problema satului românesc și depopulat să ne reîntoarcem la problemele noastre de la oraș, orașul în care omului întotdeauna i-a fost greu, că cel mai ușor lucru de văzut până la urmă este partea goală a paharului, întotdeauna este mai ușor să vedem răul. Dar ultimii 2 ani, iar acum suntem în al treilea, ne-au forțat toate capacitățile. Asta ar fi trebuit să ne sporească spiritul și capacitățile de adaptare, ceea ce n-ar putea să fie decât bun. De la debutul pandemiei încoace tot trebuie să ne adaptăm la o viață nouă despre care nu știm exact ce înseamnă, dar toată lumea ne vorbește despre viața nouă, autoritățile ne-au vorbit despre o adaptare la o viață nouă, un concept așa foarte misterios și ambigu. Alții stau tensionați să se termine tot, inclusiv războiul de acum, pentru a se putea întoarce la trecut, adică la viața de dinainte, de parcă trecutul ar fi singura normă, singura măsură a normalității și a naturaleții omenirii. Ne aflăm într-o criză, înțelegând prin criză, dacă vreți, o linie subțire în care omenirea fie face un salt spre o epocă nouă, fie, dacă îl face înapoi, cade în abis. Trăim un context de multiple frământări pe care mulți arată că nu știu cum să le gestioneze decât prin panică și prin atitudini nevrotice sau impulsive. Amintiți-vă de benzină, de ulei și de drojdie. De împrăștierea unor știri false, neadevărate, prin tot felul de mijloace neoficiale care produc atitudini foarte impulsive sau, dacă vreți, compulsive între cetățeni. Cum gestionăm situațiile de criză? De ce ne panicăm atât de ușor? Sunt românii creduli? Educația ne poate ajuta să decantăm adevărul, să vedem dintr-o perspectivă realistă realitatea. După epoca aceasta post-adevăr, prin educație putem să facem un salt înspre epoca adevărului pur, era să spun purificat. Vrem să discutăm despre aceste subiecte care privesc omul, atitudinea lui și ceea ce trăiește el, cu domnul Răzvan Coloja, psiholog, psihoterapeut și chiar și scriitor. Bună ziua, vă mulțumesc tare mult pentru prezența în programul nostru. Bună ziua! Considerați că românii sunt un popor credul? Cât de vulnerabil par a fi românii în fața dezinformării? Răspunsul scurt ar fi foarte vulnerabili. Acum, răspunsul lung ar fi că după atâția ani de comunism, în care educația n-a jucat un rol foarte important în viața românilor, pentru că, să fim sinceri, partidul ne dorea oarecum în ceață și foarte servili. Deci după acea perioadă a urmat o perioadă iarăși tulbure, anii 90, în care din nou nu s-a pus accent pe educație. Și atunci ce a rezultat a fost un popor mai lipsit de informații. Suntem un popor care nu știm să ne selectăm informațiile. Asta este tristul adevăr. Acum ceva vreme, mulți ani, Alexis de Tocqueville mergea în SUA, în Statele Unite, în faza incipientă a Statelor Unite, ca să vadă cum a schimbat democrația o țară. Și unul dintre lucrurile pe care le-a observat a fost că în democrație oamenii erau foarte atenți la știri. Citeau știri, citeau ziare și se informau de acolo luând strictul necesar. De ce? Pentru că nu prea aveau educație. Nu știau să selecteze foarte bine informațiile. Și atunci știrile prezentau totul foarte, foarte diluat, în tonul de alb și negru. Și atunci oamenii trăgeau simplu și rapid o concluzie. Dacă sunt de partea lui A sau dacă sunt de partea lui B. Acum, educația schimbă chestia asta. Cu cât un om este mai educat, cu atât va avea acces la o plajă mult mai largă de informații. Va învăța nu doar să le acceseze, dar va învăța să le selecteze. Un om educat este un om, să spunem, sceptic. Cred că sceptic este cuvântul bun. De ce?
nu tot ceea ce ni se servește din partea mass media este și adevărat. Sau nu neapărat adevărat, valid sau de o importanță crucială. Dar oamenii, având acces la atâtea surse media și acele surse media având de obicei cam același discurs, omul găsește că e mai ușor să le dea ascultare. Atâta timp cât informația pe care o primește este servită foarte, foarte simplu, în cuvinte simple și în titluri flamboiante, omul nu vede de ce ar trebui să depună un efort mental să aleagă adevărul. Atâta timp cât știrea îi sună bine, o alege pe aceea. Se îmbată cu apă rece, cum ar veni. Un mare psiholog român a făcut un studiu cu privire la psihologia poporului român și a ajuns la concluzia că românii, statistic vorbind, sunt al doilea popor după turci care prezintă un scepticism ridicat cu privire la propriilor vecini. Studiul se referea la vecinii, la granițele României și la vecinii noștri de după acele granițe. Privim cu neîncredere alte popoare. Totodată, nivelul de educație, revin la acesta, nivelul de educație din România este destul de scăzut. Testele PISA arată chestia asta foarte, foarte clar. Chit că în România predomină foarte mult ideea asta cum că avem foarte mulți olimpici. Da, avem foarte multe olimpiade, dar acei olimpici sunt doar cei mai buni pe care îi avem noi. În comparație cu copiii altor popoare, acei olimpici sunt un pic mai jos decât am vrea noi să fie. Și așa se naște un popor foarte puțin educat, care nu știe să filtreze informațiile, nu știe să facă legături de logică foarte bine și care găsește că este mult mai lejer să accepte lucrurile așa cum sunt, fără să depună un efort și să se informeze din orice sursă e cad la îndemână. Nu în ultimul rând, oamenii care nu au o educație foarte bine pusă la punct tind să se asocieze în grupuri care vehiculează aceeași idee într-o bulă închisă. Dacă cineva afirmă că nimeni nu a selenizat vreodată și oamenii nu au fost pe lună, un om va găsi că e foarte ușor să accepte această idee, odată pentru că este radicală și ne plac lucrurile radicale ieșite din tipar. În al doilea rând, pentru că dacă alege să creadă într-o idee ridicolă de acest gen, dintr-o dată intră într-un club select de oameni care cred același lucru și afirmă același lucru și prin comparație cu restul populației, omul se consideră un fel de inițiat, un fel de om aparte care el și doar el cunoaște adevărul. Îi face bine la stima de sine, ridică stima de sine, ca și cum el și doar el ar fi în cunoștință de cauză și ar cunoaște lucruri pe care restul planetei nu le cunoaște și prin urmare se poate feri de rele pe care restul planetei nu le vede. Ideea de a face parte din un club select care are acces la o informație radicală ne dă oarecum certitudinea că suntem în control. Asta chit că ideea pe care o vehiculăm este falsă. Dar sceptici nu sunt până la urmă și cei cu înclinații parcă născute spre conspiraționism. Nu din scepticism se naște și frica de conspirație? Ba da, tocmai că din scepticism, dar aici intervine acel filtru al informației despre care spuneam înainte. Un om educat e sceptic întotdeauna. Un om mai puțin educat e sceptic de obicei atunci când nu e nevoie să fie sceptic. V-aș întreba despre cum se gestionează panica și situațiile de criză atunci când ele apar, mai ales din dezinformări sau din informări neoficiale, informări apărute pe dedesubt, am spune underground, și care până la urmă se dovedesc a fi dezinformări, care sunt manipulări. La nivel psihosocial se întâmplă o chestie foarte interesantă, în sensul că un om care face parte dintr-o bulă selectă de oameni care cred într-un mare neadevăr și cum ar fi cei care cred în conspirații mondiale. Cu cât încerci să argumentezi mai mult logic,
faptul că nu au dreptate, cu atât se încăpățânează mai tare să creadă în acea idee. Și explicația psihologică e simplă. Atunci când facem parte dintr-un cerc mic de oameni, fiecare membru al acelui cerc de oameni tinde să apere integritatea respectivului grup social. Să se apere foarte, foarte tare de influența exterioară. Se întâmplă cu orice grup social în orice condiții. De exemplu, putem să luăm ca exemplu secuii din România. Secuii din România își apără foarte, foarte bine identitatea națională și cultura și obiceiurile, pentru că sunt puțini. Și atunci orice grup minoritar are tendința de a deveni implicit conservator, de a elimina orice influență exterioară și de a-și păstra cât mai mult obiceiurile și tradițiile ca să-și asigure dăinuirea. Revenind, asta se întâmplă și cu cei care cred în conspirații. Sunt de fapt puțini la număr, dar sunt foarte vocali și cu cât cineva ar încerca să-i convingă că ceea ce cred este greșit, cu atât cred mai tare în acea idee care alcătuiește și menține grupul la oaltă. Ce părere aveți despre opinia multor intelectuali că media îndobitocește masele? Și aici am citat o expresie deja tradițională pentru a exprima acest lucru. Oare chiar este așa? Totuși, mass media nu a împrăștiat informații care să pună lumea în panică în situația, de exemplu, a benzinei, a drojdiei sau a uleiului. Afirmația nu poate fi luată așa ca fiind în totalitate falsă sau în totalitate adevărată. Există valențe. Mass media înseamnă în ziua de astăzi și Twitter, și Facebook, și blogurile. Chit că sunt surse non-formale de informare. Dar până și acestea pot vehicula informații adevărate sau false. La fel și presa oficială din țară, ziarele, televiziunile, radiourile. Oamenii tind să aibă acces, oamenii tind să accepte ca informație relevantă acea informație care se perpetuează cel mai des în bula lor de valori. Adică, dacă grupul din care fac parte are niște credințe sau niște idei cu care ei rezonează, dacă aceiași oameni care au acele idei și credințe vehiculează o idee, omul va avea tendința să creadă că acea idee este adevărată. Doar pentru că acei oameni au lucruri în comun cu ei, acele idei și credințe. Și atunci, dacă un prieten al meu cu care am aceleași gusturi pentru filme, de exemplu, sau cu care ascultă aceeași muzică, sau care îmi este coleg și învățăm aceeași pasiune în IT, de exemplu, vehiculează o idee, iar aceea este falsă, voi fi mai în măsură să cred că acea idee este adevărată și îmi va fi mult mai ușor să o accept pentru că vine din partea cuiva cunoscut care are aceleași valori ca mine. Și atunci, social media facilitează foarte mult formarea unor grupuri în care informația circulă strict pe baza ideii că vine de la cineva cunoscut. Mai de mult, înainte de apariția internetului, sursele oficiale de informare erau ziarele, televiziunea, radioul. De când a apărut internetul, în schimb, cam fiecare om poate să fie, să spunem, propriului reporter. E nevoie de un smartphone ca să poată filma un eveniment la care tocmai a luat parte. Informația ajunge online extrem de rapid și avem acces la 3 minute după ce un om a filmat o coadă de mașini la o benzinărie. Și o luăm drept veridică pentru că îl cunoaștem pe omul acela. În cazul ziarelor și a presei, să spunem, tradiționale, nu-i cunoaștem pe acei oameni, dar pe unii dintre ei respectăm pentru că, de exemplu, îi citim de mult, îi ascultăm de mult, îi vedem de mult timp la TV, îi asociem cu adevărul. Și atunci, da, ne este ușor să acceptăm ca fiind veridic ceva venind din partea lor. Dar ne este mult mai ușor să acceptăm ca fiind veridic ceva venind din partea unui prieten în care avem încredere, care are același sistem de valori ca și noi și aceleași gusturi ca și noi și care ne dă informația mult mai rapid. Așa că răspunsul pe scurt este că nu
nu tot ce oferă social media sau presa sau site-urile sau televiziunile este în totalitate veridic, dar modul în care este furnizată acea informație ne influențează extrem de mult în capacitatea noastră de a cântări dacă acea informație este veridică pentru noi, valabilă pentru noi, valoroasă pentru noi sau nu. Probabil că spectacolele de la televizor, unele tipuri de spectacole sau de programe îndobitocesc masele, sau unele tipuri de dezbateri care creează anumite emoții. Dar o știre ce emoție poate să creeze? O știre poate să apeleze prin titlu, de exemplu, sau prin conținut, la emoții de bază foarte puternice. Ură, plăcere, patriotism, poate să nască un puternic sentiment de revoltă în om. O știre, în funcție de cum e formulată, poate să influențeze o persoană să creadă cam ce vrea autorul știrii, atâta timp cât textul este croit cu atenție. Cu cât cel care citește știrea este mai puțin educat, înțelege ceea ce vrea el din acea știre. Și atunci poate fi foarte ușor influențat, să spunem, nu manipulat, influențat în a avea o părere sau alta. Până în capăt, ca să încheiem, v-aș întreba dacă educația poate scoate omul din ignoranță și dacă există vreo garanție pentru acest lucru, pentru că până la urmă, spre surprinderea mea, am întâlnit foarte mulți intelectuali cu o formare dintre aceasta matematică, adică, știți, erau intelectuali din pătura aceea a cifrelor reale, a realității vieții, a ingineriei în multe alte situații, care se lăsau așa seduși de orice teorie a conspirației și nu-mi venea să cred. Și atunci mă întrebam ce mai înseamnă atunci educație și care educație te poate scoate din ignoranță și te poate pune în unghiul acela larg din care să vezi realistic lumea și ceea ce se întâmplă. Ce ar însemna o educație eficientă în contextul provocărilor din epoca aceasta post-adevăr, o epocă sau post-adevărul în a cărui capcană cad și mințile intelectuale? Intelectualii de care vorbiți, da, se prea poate să aibă o educație formală voluminoasă, să aibă niște diplome. Dar asta nu înseamnă că învățământul din România este și folositor în totalitatea lui. Din păcate, din punct de vedere al educației formale, România stă foarte, foarte prost. Materia este cu 10, 15, 20 de ani în urmă. Profesorii, marea lor majoritate, sunt destul de dezinteresați pentru că sunt foarte prost plătiți. Copiii, iarăși, din noua generație, nu prea mai au răbdare. Nivelul răbdării, al atenției, al memoriei au scăzut considerabil cu ultima generație, această așa numită generație Z. Copiii merg pe gratificare imediată, adică de-aia prind TikTok, de exemplu, foarte bine la ei, pentru că le oferă într-un timp foarte, foarte scurt, ceva foarte, foarte interesant sau plăcut sau amuzant, după care, după 6 secunde, 8 secunde, poți să treacă la următorul clip, extrem de ușor, rulând degetul pe suprafața ecranului și din nou acces la ceva plăcut. E ca un drog care menține legat cumva de ecranul acelui smartphone, să spunem. Dar în sala de clasă lucrurile stau altfel. Ei trebuie să stea o oră să asculte o lecție, de exemplu. Nu au răbdare. Nu se prinde informația de ei, parțial pentru că așa e generația lor și trebuie reformat sistemul educațional ca să se moleze pe atenția lor, și parțial pentru că profesorii sunt în mare parte dezinteresați să le predea și să le predea într-un mod în care să-i facă să înțeleagă. Așa că, revenind, educația informală, chiar dacă este prezentă, nu este o garanție a unei educații bune. Educația formală. Educația informală este însă mai importantă. Este ceea ce facem noi, pentru noi înșine, pentru a ne continua educația formală. Ceea ce știm singur din cărți, ceea ce vedem în documentare, ceea ce vedem în filme, ceea ce vedem pe internet sau preluăm din discuții cu alții. În România, aceasta este mult mai valoroasă. Și mai mult la ea mă referam când spuneam că oamenii cu educație au un avantaj în a nu cădea în capcana informațiilor false.
Educația informală este cea care ne furnizează cele mai multe informații. Nu de la școală învățăm cele mai multe informații utile în viață, în România, ci din afara ei, din experiență, din discuții cu alții, din auzite, din ce au pățit alții, din ce au învățat alții, din ce au citit alții. Asta ne ajută foarte mult să distingem, de exemplu, binele de rău. Nu ceea ce ni se predă la școală. La școală ni se predau niște date brute care sunt cumva în așa fel croite încât să ne furnizeze o idee despre ceea ce s-a întâmplat, de exemplu, mai de mult, dacă vorbim de o lecție de istorie. Însă un elev din ziua de azi va pricepe mult mai bine acea lecție dacă o vede sub forma unei animații sau dacă o preia dintr-un joc. Făcând ceva ce place, omul reține mult mai bine informațiile. Dacă unui copil însă îi se predă la modul sec, plictisitor, și nu este stimulată atenția, copilul ăla nu va reține absolut nimic, indiferent de câtă informație este furnizată sau în ce alte moduri. Și atunci, revenind la oamenii educați, dacă acei oameni educați au strict o educație formală, niște diplome, atunci, da, vor ajunge să vehiculeze idei din bula lor de valori. Dacă au o educație dincolo de educație formală, una survenită din cărți, obținută prin plăcerea de a te informa. Cu cât acea educație informală este mai bogată, cu atât mai mari șanse vor fi pentru acei oameni să distingă informația